Dar fotomutul, vedi? Natalia! Ei, Pastor, scheiße. Marco. Poate să vină cel mai bogat om de pe acest pământ și să spună că el are bani mulți și îi spun și eu am. Uite-o cu filme. Eu. Și eu mai mult ca tine. Am bani. Și uite cum vorbesc de tine. Mai am și lanții copii, dar eu m-am făcut și-am vorbit. Aș sta departe, într-o gaură de șarpe. Azi șerpii sunt mai miloși și oamenii veninoși. Aș sta de lume departe, într-o gaură de șarpe. Azi șerpii sunt mai miloși și oamenii veninoși. M-aș ascunde. Wow! Leila, zeig dich! Was machen die Baby mit dir? Oh mein Gott, die haben dich vermisst! Ja, bald wieder alle. Natalia! Zeig mal! Hast du ihn so lieb, oder was? Ha? Te iubesc, Oma! Sag. Da kommt keine Batterie, Natalia. Da kommt keine Batterie hier. Was machst du? Wow. Schau mal, Papa. Mach den Hund weg. Heide, mach weg. Und jetzt umdrehen. Und jetzt umdrehen, Prinzessin. Opa!